Cel mai ieftin 99 lei metru pătrat, Profnastil. Profnastil. Dar deja aparte acolo merge reica, stâlpii, fundația dacă trebuie. Faceți tot la cheie, da? Tot la cheie. Cine are nevoie pe toată Moldova vine, acoperiș sigur și garduri, number one pe toată Moldova. Nu, serios, ai făcut gardul sau nu? Încă noi l-am făcut, el e în rând încă. El e în rând, da? Și eu prima am dat comanda, eu încă sunt în rând, știi? La noștri mai încolo. Dar și chiar mașina asta asculți Dolia Varavskaya? E Petrașii făcut. Zici la 30 plus? Aha, lângă eu, da? Nu-i pentru fața mare. Lui Victor deloc nu-i place. Îmi place? Deloc nu-i place răge de urmă, cu candioră, cu arăsară, tot frumușel. Și uai, tu faci garduri cu toată Moldova și acoperiș, a? Tu faci garduri? Faci garduri la 0%, ți-am zis să ține acăm aici, nu? Am tăța știți acolo. Ei, tăța știți acolo, pe toată Moldova lucrează. Lucrează în Chișinău, nu vine pe Și-ați vă duceți singur la măsurări, dați-mi voie să trăiesc. Băi, omule, cum am vorbit, mă filmez de 8 ori și asta, dar tu tu vrei cu X2. Dar tu zici, eu am n-ați meargă aici. Ați meargă, zic, meargă. băi, eu am companii care îmi plătesc mai mult, tu înțelegi, dar trebuie să-mi lucrările astea tale, mi-ai zis, în parte am zis, plătești mai mult, nu. Gata, băi, din ziua de azi noi nu mai lucrăm cu tine și eu lișna nu lucrez, că alte companii îmi dau mai mult. Ți-am zis, ieși, ridic stavca și dăm pe ea mai departe. Păi noi nici n-am terminat măcar toate văzdurile, dar tu dăm vrei să oprești. Păi și eu rămas, eu ți-ți întorc înapoi pe factură, toți banii ți-i dau și все. Dar eu m-am săturat, mă cât timp tot Cum adică o leac te-ai ridicat și de-am vrei să întorci banii înapoi, dar pe eu la toți clienții tăi ce te spun? Dar tine ce cu smart, Păi faci garduri, acoperiș. Altul îmi plătești pe gard mai mult și eu zic n-am banii înapoi, altul îmi dai mai mult. Nu, da, poți face așa, nu știu, dar... Dar și transparent și da, dar înțelegi, la tine e concurența e mare, la mine concurența sunt numai eu pe piață. Unul singur ești. Da, eu sunt unul Ia că da să vedem, singur. nu vrei să lucrezi, nu vreau nici eu. Servicii pentru servicii. Și eu azi e ca ultima. Mine nu mă îndoi, băi, mine nu mă îndoi cu manipularea asta. Ți-mi scujă crâja de aur. Serioja, cum drumul pe la Telenești? Pe beton că e rău. Mai bine o iei pe la Orhei pe acolo, da. A tu, David, și părerea? Pe Miami, strog. Pe Miami, da? Mai în beach, pe un bike și ceva. Da, 100%. La Abu Dhabi. Și ia că am ajuns noi, unde suntem, bă? Telenești. La Telenești, короче, aici trebuie să băieții, gardul ăsta trebuie să-l facă, da? Așa, da, poarta? Gardul, jur împrejur. Jur împrejur, tot. Și nu da crâșa? Nu, până când nu, da? E ca gard de la 99 de lei, că aici ne avem. Aici de la 99 lei? Da, de la 99 de lei. Cu săpat, turnat, Nu, materialul 99 și acolo să înțelegem, la prieten, da. Săpat, turnat, tot frumușel. Dar aici e la chei să faci. Aici la chei să faci, da, și să iei până 0 rate pe aici. Da, eu știu. Știi, da? Cam îmi semnează contact, uite, rachit, tot frumos. Nu, el e acordat deja. E acordat. E acordat și el mai semnează numai foile și tot. Și gata, și tot de lucruri de mâine pe mâine. De luni, cred de luna viitoare și le-am scot tot. Sap frumușel, toarnă betonul cum trebuie, ca la oameni și tot așa bă, cichipi. Să-i dăm, faci o schip la gard. Sau gardul e mai ieftin. Nu pot să-i fac nici, nu. Dar ce să faci gardul ăsta? Cum asta de jos și așa, ne dau. La șașlic. Șașlic, mașlic, de... Dar la voi și-ați faci cu șașlic cât facem gardul, de așa chestia astea. Oh, uite, șașlic facem aici. Ce asta vedere? La Telenești am fost, mai departe unde, Serioja? La Bălăbănești, acolo obiectul terminat și trebuie să-l luăm în primire, da? Da. Să obiectul terminat, cât timp s-a făcut acoperișul? 10 zile. 10 zile, da? Normal, rapid. Ventura! Nu am făcut avarii, oameni, nu știu loc. Так am venit cu limbac așa, Serioja? Да, вниз голим un bac, să прямо тащавато. Facem reclamă pe YouTube gratuită, că vezi? Drum video să îndrească cu 1 milion, tu ce ai zis? Dar mai plătești și asta? Spasibo, брат. Dar să dai vreo 10.000 de euro la pațani. Voi dacă scoți eu vânzări de 100.000 de euro de pe video ăsta, tu îți dau 10.000 de euro. Și facem și video de milion. Ce? Dacă vezi că video pe YouTube o să naberați 1 milion de vizionări, el nu îmi dă 10.000 de euro. Da? Da. Facem? Arată bani. Da, YouTube și că să ne vrei ca TikTok. E для TikTok-a. Operator. Ce filmeze? Ce filmeze? Nu filma, bă! David, ce să ești așa grust? Parcă te-ai separat sau crezi?
Stai, dacă pe YouTube можно материться sau nu? Можно это время. А можно, cu он bip немножко ceva, уже așa. за... Ia să zici maturi la rând. Eu spun pibi! Монтажер от бога, я же сладко. Чел, грузим пипетец по Еврокофе, да? Главный банк за машину. Пора, Джел, спель, да, блин. Да, Петров. Шарфетик. Сейчас ко мне словом обеду. Так, кстати, я слушай, второй команда 3 ор 4 ор, это сейчас Сири карня, понял, супер. Видите, спой, щипки. Виктор, телефон. Витя, плыву на первый пацан. Сейчас показываю пакет. Точно. Ți-ai cum saleanăcica? Foarte bună. Foarte bună. Să ai putere mai departe, vedem, am și acoperiș și garduri, șandrama. Cred că aici carne nu prea este, numai... Am și vine măliguța. La măliguță este. Brăgul este. Și mai am gândesc cum să optimizez chestia asta ca să nu știu eu direct din căcat. Uite! E pentru fiecare bol, trebuie să măsuri. Normal, cum e fiecare bolt 8,50 pricasnavenia, crâșă cu 8,50 costă? Da. Nu, serios, te cât costă să pui un bon samorez în crâșă? 8,50. Și trebuie să măsuri pot și le numără? 100 de bolturi, cât acolo? 22.500 de lei costă. Nu, dar să vădim corect, nu. Nu, cât costă? La oameni le place când îi spui concret. Concret. 8,50. 8,50 costă. Am mulțit la 2000 de samorezuri. Da, dar 2000? 8,50 am mulțit la 2000. 17.000 de lei. Asta nu ar pentru asta. Nu pentru samorezuri. Eu охотно vreau să lucrez la tine în companie, da. Bine să-i dau șurul pe fiortă, da. Da, tu plătești la mesă câte 850 pe fiecare samorez. 8,50 aici intră drumul, Aha. proiectarea. Vopsirea boltului. David, nu plângi ca să mai și balt ofer. Tu dacă vrei, să poți aduce cu șofer cu 5 lei. Proiectarea 3D a samorezului, 2D a samorezului, instalarea la dânsul și materiale pentru dânsul. Exact. Da, așa normal să ne înțelegem, nu parcă... Eu azi nu merg la lucrări care îți fac amuie pe moment Nu. și azi merg la lucrări care le-am terminat. Ага. Care zic, gata, s-au gătit. S-au gătit, понятно. Понятно. Короче, что в процессе, что закончено, да? Да. Da. Не надо людям показать, cum arată amul la momentul de față, da? Da, și am fost și duși la Balabănești, dar cine e din... Короче, avem nevoie de parteneri pe toată Moldova. О, încă o măligă, da? Dar cât voi costă așa o porție? Mersi. 145? 25 de lei, dar vreți să luați Da, dar n-am mâncat din ăsta. A, 65. Dar noi n-am mâncat din ăsta, trebuie să luați înapoi. Noi n-avem отца бани, куда. Дорогие друзья, сегодня мы в Молдавии, в солнечной Молдавии. Сегодня мы покажем вам вообще все, как выглядит Молдова изнутри в 2025 году. Мы находимся сейчас в ресторане при трассе Аргееве. Посмотрите просто какие порции. Сейчас зяму съели, туда-сюда. Сегодня мы снимаем данного кандидата наук по крыше, который устанавливает крыши по всей Молдове. Azi ne ducem la массажер și ne uităm. Кто понимает по-русски, смотрите по-русски. Кто не понимает русский, будет сегодня молдавский, русский. Включайте титры, переводчик, там YouTube вам дает, да. Дабы не пропустить следующее видео и следующие секунды, нужно подписаться на канал, поставить колокольчик, лайк, там, комментарий под видосом, кто из нас идиот, кто из нас патриот и так далее. Обнял. Dzień dobry, drodzy Polacy. Dzisiaj jesteśmy w Mołdawii. Zobaczycie, jakie tu jedzonko w ogóle jest. To jest momolyga. To jest taka kukurydna kaszka, którą można jeść cały czas. To jest taki kurczak. I tu jest brędza i jest miętanika. Dzisiaj idziemy z tym panem, to pan Wiktor, który się zajmuje tymi akopierishami. Доброго dnia. Доброго dnia, szanowny. Da? Szanowny Ukraińcy. Daje zobaczonko dla Polaków wszystkich. Pojedziesz do Polski tam robić akoperiszy? Bo nie pojedziemy. Nie pojedziemy? Nie pojedziemy. Tam złotych płacimy. W złotach ja nie понимаю. Nie... 1 złoty to 1 złoty to waszych 4 leje. A 1 złoty? 1 złoty, tak. 1 złoty. 1 złoty 4 leje. Jest 10 złotych to 40 leje. A tym государство допомогти, дому, крыша. Darny brat, my friend. Sergiu mai departe.
E tu, mama, lângă. It is very nice. Very nice day. Acoperiș sigur toată Moldova. Шановне панство. Тут з нами чоловік такий гарненький трошечки, який любить більше українок, ніж молдавянок. Чому ти любиш більше українок, ніж молдавянок? Потому что это моя жінка. Жінка, твоя жінка, Жінка. гарна жінка, так? Да. Кохаєш її? Кумасвій, да. Кумасвій. Кохаєш, як запухай собі шкарпетки на низ, да? Дяма доля мусить. Eu umblam, am o cojencă, e ca plașă. Și avem un borset, spuneau, David Dealer, na. Eu umblam, короче, cu telefoane. Ходил la băistruși, na. Siemens-uri, Sony Ericsson. La telefon de unde luai? A? La Talcioc, avem budcă la Talcioc. Ai bus la calciop? Da. Nu le-ar Gmail? Și legeme. Telefon? Nu mai e legal, budcă, tot frumos. Pe un om scris. N-avem o sușeani, n-am. Eu am cumpărat un telefon de la Tolcioc odată. Care mulți Dar eu mă uit, Și de vreo câteva ore mers așa și o rupt șleif și ala i s-a da. dus. E așa la Samsung și ala, da? Da. Siemens, nu știu, era roșu, așa roșu. Care l-a Gmail la mine, da? Samsung E250, da? Походно, да. Dar pe eu am avut așa telefon și mi-l-a Gmail. Cineva, da? Și eu parcă без вести. Ajuns la Balabănești, наконец-то. Kung Fu Panda! Da, și facem noi aici, nim, nu știi? Da, зря путевку душим, рекламуем блог есть, турецкий. Да, как в фильме «Индиане». А ты- О, Только в отеле Рига. Риксусе есть такой Да. завтрак, я и суп в 3 глазочка. Dar la cât e voi cine ați pus crâș aici? Daxari. Очень rău. Dar daxari din plus, trebuie o crâș tot așa din păcăsit, frumos. Сережа, și nu întri. Ce? Și nu întri, nu vreau. Dar pe câini acolo. Tem câini? Nu, mă, ție, dar nu-i grijă. Mai mari ca tine, tem câini Știi mai cum mari? e? Ia la regiune. Я никуда не иду. Și am intrat. Очень frumos am făcut noi crâja, da? Da. Frumos a făcut băieții creștini. Pui așa pe garduri. Manier. Te mir, admir, ui. Eu admir. Aici ar trebui un gard ăsta care e și în culoare cu crâșa. Este Da, așa, ia zic, că ceva, așa. Eu cred că ați scoat cu și samoredurile și roate. Da, e acolo, stai, nu? Eu îți prieten. Nu vă l-a spus, da? Nu. Dar dacă el așa-i turnat, putem să punem pe dânsul jaluzeli. Tati, aici spate de făcut niște pălării frumoase. Mai unde stau cei? Da. Fix de este, e ca fix așa și la Telenești gardul. Și ca fix ca este din dreapta, numai pe închis. Și la ce preț e? Gardul, dacă sunt tot la chei, iese la 6.000 ceva de lei metru liniar. La cheie. La chei, săpat, turnat, instalare stârgi, jaluzele, lucru, vopsit, căpaci, tot. Cât torni în bac? Nu știu, azi e prima zi la Eurore. Cartan băiet mașina și mi-a dat o jumătate de pac. 400 lei jumătate de bac, da? Așa e mă trece, la X așa era. La X 500 lei ca de 30. Tot la dânsul lor. Cu 80 lei și 500 lei asta ce până ce nu le înapoi. La Stăvceni? La Stăvceni? Da. Cât luați pe drum pe la Stăvceni? 3 lei și Da. 4 oameni. 8,50 pe fiecare bot care l-am pus la acoperiș. Așa e prețul. Dar în câte zile voi faceți ca și una ați făcut acoperișul în Stăuceni? Îmi pare că aici 7 zile lucrătoare. 7 zile? Asta lucrătoare sau de 8? De luni până vineri? 5 sau 7 zile lucrătoare. 5 sau 7 zile lucrătoare, da? Și asta încă a rămas lenul ăsta, da? Olea, că a rămas 3 mașina sau ei ceva. Și voi să întoarceți banii pentru dânsul sau nu? Aici o machită 130.000 de lei pentru acoperișul montat. Ia ca și pe acoperiș și e a lui și a rămas al nostru. Așa a rămas ea vostru, da? Și ea ca așa suprin. Dar cine a făcut șandrama sau e este de 8 sau nu? E așa e pusă, e ascunsă tipa acolo, da?
Îndrămat din lemn, deasupra profnastil, de pus tot culoarea lemnului. Ia că așa se termină o zi de lucru cu acoperișul sigur, da? Am fost 3 obiecte, tot în Moldova, ora 4. Noi ne-am întâlnit la ora 10. Cred că așa e de 10. Dar cu Victor, olea că e scuștă. Băi, ce aleg pe ochele, dar peste e vântul de acolo. Nu știu, amur când te-o vedea, zbor pe bus și de acolo. E și nebun, uite un susuit. E că este om teafă, e că este om teafă, dă-i, de-a ca tu și poți zici. Afară uite și el ploaia mă vine și e că el suie. Să uite să... Ei, și faci, uite cum dărâm crâșa, uai, dă-te jos. Dacă grup, are încredere în ăștia jos, vezi? Amur când hopa nimerie în casă. Ei, să țin de provode, cred, că acolo e și tama mergi provod 380 он. Силовой? L-a leac. Hai, выше, выше. Păi, el реально e Росомаха. Și ata, nu știu. Ce poți mai zici? La acoperișul ăsta aici ședebă și un gard bun așa făcut. Da, e și un gard bun de acum la vecinul, da, în jaluzele, spos. Jaluzele, frumușel. Antracit. Nu, hai, da, ok, nu, antracit poți să pui culoarea ca la acoperiș, ca finiu. Da. El să observi ce culoare vrei, jaluzica. Și te pus și ciotca. Sergiu, dar voi lucrați cu ploaie, că dacă dă o ploaie mea. Cu filmările, da. Filmările, da, mă gândeam că camera asta la tine de mână, trebuia să o luăm ca să trecem la alta. Asta e, nu e waterproof, așa e waterproof, așa e poți să înnoți. Dar asta de-am să o punem deoparte. Cu insta 360, da? Da, 360 și Go 3. Cu așa e De ce spațiul nu mare. folosești camera și la persoana întâi în Spider-Man să te îmbraci și să alergi pe acoperișul? E că idee e bună, dacă aș 1000 de like-uri la video-ul ăsta să fim Spider-Man. Eu și David. El în Batman, eu în Spider-Man. Da, eu un amfibie. Tu ziua, el noaptea. Nici,